Da? Eri! Alex, uite, e mami la telefon. Alex! Alo! Uite, acum pictăm. Cu tata e și cu Radu, cu el. Să ne aducă suc. La mulți ani. Hai. Cine când? Erica, îi cânti lui... Haideți în picioare și am așteptat momentul acesta. Haideți în picioare și să cântăm și noi, Alexandre, la mulți ani, da? La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani să trăiți, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Hai să aplaudăm, Alexandra. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Alexandra să trăiască, Alexandra să trăiască, la și mare ea să crească, și mare ea să crească, la mulți ani. Și să se cumințească, și să se cumințească, la mulți ani. La mulți ani, Alexandra, la mulți ani. Hai, repede, repede, repede. Hai, Luciu! Da, da. Ai auzit, mami? Hai, puneți-o, Dorință! Hai, Alex! Hai, hai! Uite, stinge lumânările, acum te rog, da? Mai! Mă, bravo! Hai, să luați pe pentru lumânări. Mai tare! Gata, mami. Gata, acum o să zim. Hai, zi la multe. Hai să le prindem lumina acum. Foarte bine. Mă, dar Tot copii? Da. Nu, dar chiar au ținut mult. una compromisă, mai sunt cu ei. Mai ai cu farfurioarele? Gata, s-a terminat. Gata, bravo. Ți-a plăcut Alexandra cu Luiza? Da? Te-ai așteptat? Nu te-ai așteptat, da? Da? A fost mai mult decât te așteptai, nu? Da. E, asta să fie amintirea ta din clasa a doua, pe care sper să o păstrezi tu acolo în căpșor cu noi zi mare, da? V-am spus că dacă îmi luați tot cu flori, florile sale. N-ai, mă! Adică copiii de abia așa să mă vezi. Alexandra, hai, spui o dorință și stai tu o perioadă și până punem la copii, da? O să fie multe dorințe, că ai două torturi și eu pentru două dorințe, da? Deci una pentru urcă și una pentru urcă. Stai decât o dată, că după aceea tăiem un mâine, da? Uite, stai erau. O să iei să fie medalii. Da. Și la cumpărat. Așa, stai Dacă și e aici. timid astăzi, voi. Hai, puneți copiii. Nu pofără, nu pofără. Să stângă copiii. Nu, că le punem la... Da, să nu... Dar nu, cărțile. Copii, vă terminați desenele acasă și veniți cu ele gata făcute, da? Data viitoare. Acum strângem și ne bucurăm și noi de acest moment deosebit. Totul la greu, da? Împărtășim cu Alexandra și cu Alexei.
Gata, ajunge. Atâta? Acum o să-i faci